după cum știți, dorim să aprobăm măsuri pentru atenuarea efectelor temperaturilor ridicate asupra populației municipiului Roman. Prefectura Neamț, domnul prefect, ca și președinte al Comitetului Județean pentru Situații de Urgență, luând act de avertizările meteorologice de cod galben și cod portocaliu de caniculă emise pentru intervalul 7-8 iulie 2015, dar și prevederile Ordinului Comun numărul 247 pe 1235 pe 631 pe 1130 de 10 iulie 2007 privind aprobarea planului de măsuri privind realizarea acțiunilor de cooperare între prefecți și primari, în calitatea noastră de președinți ai Comitetelor Locale pentru Situații de Urgență și Autorității de Sănătate Publică privind atenuarea efectelor temperaturilor ridicate asupra populației, a Ministrului de Interne și Reformei Administrative, a Ministrului Sănătății Publice, a Ministrului Muncii, a Familiei și Calității de Sănătate și a Ministrului Mediului și Dezvoltării Durabile, ținând cont și de prevederile Ordonanței de Urgență 99 din 29 iunie 2000 privind măsurile ce pot fi încadrate în perioadele cu temperaturi extreme pentru protecția persoanelor încadrate în muncă, dar și temeiul prevederea articolului 22 litera B din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 21 pe 2004 privind Sistemul Național de Management al Situațiilor de Urgență cu modificările și completările ulterioare, hotărăște. Se aprobă programul de măsuri pentru diminuarea potențialelor efecte negative a mecaniculei pe teritoriul municipiului Roman prevăzută în anexa 1, pe care vă voi prezenta, anexa va prezenta hotărâre. Serviciul voluntar pentru situații de urgență a municipiului Roman va comunica prezenta hotărâre tuturor autorităților și persoanelor interesate. Ca program de măsuri privind diminuarea potențialelor efecte negative ale caniculei pe teritoriul municipiului Roman. 1. Informarea permanentă a populației asupra regulilor pe care trebuie să le respecte perioada de caniculă pentru atenuarea efectelor acesteia. Răspunde șeful Serviciului Situații de Urgență, domnul Daniel Ursu, iar ca termen, întreaga perioadă de manifestare a fenomenului de caniculă. Aici informațiile se fac atât prin mass media, cât și prin sistemul propriu al primăriei, sistemul de transmitere prin SMS-uri a datelor primite de la Inspectoratul Situații de Urgență. Vă informăm, domnule colonel, că noi la Roman avem un sistem, la ora actuală, deși la început foarte puțini au crezut în el, pentru că mulți au zis că vor fi puțini cetățeni care să-și dea numărul de telefon, de mobil, ne apropiem de 15.000 de abonați în mod gratuit la sistemul de transmitere a SMS-urilor în municipiul Roman. De asemenea, prin pagina de Facebook a primăriei municipiului Roman, dar și site-ul nostru oficial, transmitem informațiile. Dar cel mai rapid din toate, cred că vor ajunge prin sistemul SMS. E primul, pentru că aproape instantaneu informațiile se transmit către populație, iar domnul Daniel Ursu, împreună cu ofițerul de presă, domnul Costi Cutaru, se vor ocupa ca aceste lucruri să fie asigurate pe toate aceste sisteme de transmitere a informațiilor către populație. Punctul 2. Afișarea la sediul primăriei și al instituțiilor de subordine a Consiliului Local a unor materiale preventive referitoare la riscul scăldatului în locuri neamenajate, montarea de plăcuțe avertizoare la riscul de nec în zonele cu grad ridicat de pericol ale cursurilor de apă. Un loc cu risc major apărut în ultimii ani după investiții este și lacul de acumulare de la hidrocentrala de pe râul Moldova. Avem acolo plăcuțe care informează cetățenii asupra riscului. Dorim să nu se întâmple incidente. Un incident a fost anul trecut, sperăm să nu mai avem în acest an. Dar nu numai acolo, ci și pe cursul apelor în general, pentru că foarte bine dumneavoastră ați sesizat și sunt de acord cu acest lucru, în urma excavațiilor necontrolate, s-au configurat în albea râului anumite bulboane, cum se spune în termen popular, adică curenți turbionali de apă, care sunt aceste locuri foarte periculoase pentru cei care încearcă să se scalde, nechipzuind prea mult la locurile pe care le aleg. De asemenea, pentru acest obiectiv răspunde șeful Serviciului Situații de Urgență, domnul Daniel Ursu, cu termen 7 iulie 2015, adică tocmai ziua de astăzi. Punctul 3. Supravegherea nivelului apei din fântâni și a calității apei din acestea, solicitarea sprijinului Direcției de Sănătate Publică pentru efectuarea de analize periodice privind potabilitatea. În cazul constatării neconformităților parametrilor de calitate a apei, populația va fi avertizată, inclusiv prin mass media, dar și sistemul nostru propriu de informare cu privire la aceasta, cât și prin inscripționarea fântânilor cu apa nu este bună de băut, asigurându-se apă potabilă pentru populația din zona afectată. Răspunde șeful Situației de Urgență, domnul Daniel Ursu, iar ca perioadă
ca termen perioade de manifestare a fenomenului de caniculă. Punctul 4. Identificarea de resurse suplimentare de alimentare cu apă a localității și asigurarea cisternelor pentru transportul la nevoie a apei pentru populație. De asemenea, răspunde de monitorizarea acestui punct șeful situațiilor de urgență, domnul Daniel Ursu, pe întreaga perioadă de manifestare a fenomenului de caniculă. Punctul 5. Stabilirea persoanelor care prezintă risc crescut de evoluție nefavorabilă a stării de sănătate în perioadele caniculare, actualizarea evidenței acestora la nivelul municipiului Roma și aplicarea măsurilor de protecție corespunzătoare, răspunde șeful serviciului situației de urgență, domnul Daniel Ursu, dar și directorul de Direcție de Asistență Socială, domnișoara Sorina Monac, pe întreaga perioadă de manifestare a fenomenelor de caniculă. Punctul 6. Pregătirea mai multor puncte de prim ajutor și de distribuire a apei potabile ce vor fi activate în perioadele de caniculă, pod galben și pod portocaliu. Punctele de prim ajutor vor fi amplasate în următoarele spații publice. Primăria municipiului Roman, un punct, hotel, piața centrală, al doilea punct, dispensarul numărul 1 de pe strada Bogdan Dragoș, al treilea punct, dispensarul numărul 4 de pe Bogdan Dragoș, al patrulea punct și dispensarul 7 de pe strada Anton Pan, al cincilea punct. Am preferat aceste puncte distribuite pe raza întregului municipiu pentru că activitatea la port ar fi fost mai complexă și porturile ar trebui ventilate. Drept pentru care am considerat că în interiorul clădirilor este un punct foarte bun pentru acordarea primului ajutor a unui pahar de apă necesar hidratării. Și auziți, vă mai propune să fie și la Piața Mică, probabil în dimineață va fi și acela instalat. Domnul Daniel Ursu se va ocupa și de acest lucru, termenul să fie până la sfârșitul zilei de astăzi atunci. Punctul 7. Informarea organizatorilor de evenimente sportive, culturale, comerciale la primirea avertizărilor meteorologice de caniculă pentru luarea măsurilor adecvate. De principiu sugerăm a se evita efortul fizic major în perioada de caniculă puternică, adică mai ales în mijlocul zilei. Astăzi avem anunțate temperaturi până la 37-38 de grade la Roma, iar mâine până la 39-40 de grade. Deci temperaturi foarte ridicate. Vă rog să diseminați și dumneavoastră aceste informații către colegi, către familii, către vecini, către rude, să-și ia măsuri de precauție, pentru că foarte mulți ignoră aceste lucruri, dar atunci când se întâmplă un fenomen nedorit, un eveniment sau un incident neplăcut, atunci ne dăm seama că dacă am fi ținut cont de anumite prevederi, lucrurile neplăcute ar fi putut fi evitate. Răspunde domnul Daniel Ursu pe întreaga perioadă de manifestare a fenomenului de caniculă. Punctul 8. În perioada de caniculă, pod galben și pod portocaliu, manifestările publice în aer liber se vor desfășura în afara intervalului orar 11-17. Răspunde domnul Daniel Ursu pe întreaga perioadă de caniculă, pod galben și pod portocaliu. Punctul 9. Luarea de măsuri pentru adoptarea programului serviciilor publice, astfel încât deplasarea populației către acestea să facă în afara intervalelor orare cu temperaturile caniculare. Funcție de solicitări, funcție de probleme, vom face extensii acolo unde se solicită pentru a evita perioada ridicată de căldură. Răspunde șeful Serviciului Situații de Urgență, domnul Daniel Ursu, pe perioada de manifestare a fenomenului de caniculă. Punctul 10. Asigurarea de resurse alternative de electricitate pentru funcționarea în condiții optime a activității unităților medicale, îndeosebire a celor de urgență. Răspund managerii unităților medicale. Rog în primul rând la Spitalul Municipal de Urgență să fie verificate aceste echipamente, generatoarele de curent, astfel încât lucrurile să fie sub control și să putem preveni orice incident care ar putea să apară în urma asistării voite sau nevoite a furnizării cu instalații cu energie electrică. Răspunde, așa cum am spus, managerul unității medicale pe întreaga perioadă de manifestare a fenomenului de caniculă. Punctul 11 și ultimul, asigurarea cu personal medical și a dotărilor necesare pentru punctele de prim ajutor organizate pentru diminuarea riscului pentru sănătate prin prevenirea fenomenelor de deshidratare și hipotermie. Răspunde domnul Daniel Ursu, șeful Serviciului Situații de Urgență. Aici vom acoperi punctele medicale cu personalul de acolo, iar în alte puncte cu personalul medical aflat în subordinea primăriei municipiului Roman, în special asistenților medicali din unitățile școlare. Pe întreaga perioadă de manifestare a fenomenului de caniculă. Aceasta ar fi anexa hotărârii pe care v-am prezentat-o. Dacă sunt discuții cu privire la această hotărâre. Dacă nu sunt, vă supun aprobării dumneavoastră această hotărâre cu numărul 4 din 7/7/2015. Cine este pentru?
Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri nu sunt. De asemenea, vă aduc la cunoștință comunicatul pe care îl transmite Comitetul Local pentru Situații de Urgență în atenția cetățenilor din municipiul Roman. Având în vedere prognoza meteo comunicată de Administrația Națională de Meteorologie pentru zilele de 7-8 iulie 2015, se recomandă respectarea următoarelor măsuri. Interzicerea folosirii apei din fântânile și izvoarele existente pe raza municipiului Roman, care au achiziționarea apa nu este bună de băut. Medicii de familie vor asigura serviciul la cabinetele medicale cu prioritate între orele 10 și 18 pentru acordarea primului ajutor persoanelor afectate de caniculă. Evitarea pe cât posibil a deplasărilor persoanelor în vârstă și bolnave între orele 10-18 datorită temperaturilor foarte ridicate. Se interzice scăldatul pe râurile Moldova și Siret. Nu consumați alcool, deoarece acesta favorizează deshidratarea și diminuează capacitatea de luptă a organismului împotriva căldurii. Interzicerea focului deschis în spații de agrement, în parc, în strand și pe malul apelor. Aprovizionarea cu alimente să se facă cu prioritate dimineața și seara. Operatorii economici să-și adapteze programul de lucru în funcție de efectele temperaturilor. Se va interzice organizarea de evenimente sportive, culturale, artistice și adunări populare pe perioada acestor zile între limitele orare prevăzute. Totodată reamintim populației câteva măsuri generale ce trebuie luate pe timpul secetos pentru a se feri de incendii. Interzicerea utilizării focului deschis în zonele afectate de uscăciune avansată. Restricționarea efectuării în anumite intervale din timpul zilei a unor lucrări care creează condiții favorabile pentru producerea de incendii prin degajări de substanțe volatile sau supraîncălziri excesive. Asigurarea protejării față de efectul direct al razelor solare, a recipienților, rezervoarelor și altor tipuri de ambalaje care conțin vapori inflamabili sau gaze lichefiate sub presiune prin depozitarea la umbră, copertine și ocroane deschise sau, după caz, prin răcire cu perdele de apă rece. Depozitarea furajelor se va face la minim 10 metri de construcții, depozite sau grajduri de animale. Asigurarea și verificarea zilnică a rezervoarelor de apă pentru incendii. De asemenea, aș mai avea rugăminte aici către populație să utilizeze rațional apa potabilă. Trebuie să înțelegem că în această perioadă are loc și o diminuare semnificativă a debitelor râurilor care alimentează puțurile din care extragem apa pentru alimentarea municipiului Roman și a localităților din jur și de aceea v-aș ruga foarte mult pe dumneavoastră, pe cetățenii municipiului Roman, să folosiți apa cu maximă responsabilitate. Este, dacă vreți, o resursă foarte importantă și în această perioadă să încercăm cât mai mult să o raționalizăm în sensul a fi folosită cât mai puțin posibil pentru udarea spațiilor verzi, pentru diferite acțiuni gospodărești, să le amânăm acestea după aceste 2-3 zile, iar în această perioadă să folosim, sigur, atât cât ne trebuie, dar nu în abuz și disiplin, această resursă naturală foarte importantă, indispensabilă vieții, apa. Cam acestea au fost documentele pe care am dorit să vi le prezint, hotărârea cu anexa privind măsurile, comunicatul către populație, apelul nostru privind consumul raționalizat de apă, iar dacă dintre dumneavoastră sunt probleme pe care să ne le precizați, probleme semnificative legate de funcționarea instituțiilor pe care le conduceți sau pe care le coordonați și de care ar trebui cu toții să ținem cont pentru o funcționare cât mai bună a comunității în ansamblu. Dacă nu, aș ruga compania Apaserv să încerce să vadă punctele de alimentare cu apă să fie în funcțiune. Acolo unde avem avarii majore să intervenim rapid pentru a încerca să limităm pierderile de apă nejustificate. La Rosal, acolo unde avem depozite mai mari de deșeuri, să intervenim, dacă vreți, suplimentar acolo unde este nevoie pentru a evita transmiterea de microbi de la aceste depozite datorită unei staționări mai lungi pe perioada aceasta de caniculă de 2-3 zile și sigur cu toții să monitorizăm activitățile din comunitate astfel încât totul să funcționeze cât mai bine.
Vă cer în calitate de președinte a Comitetului Local pentru Situații de Urgență operativitate, impact major în viața comunității, pentru că orașul acesta nu este nici a primarului, nici a instituțiilor, este a romașcanilor. Și fiecare dintre noastre are datoria să se implice. Cine poate să se implice, să se implice. Cine nu, să se dea deoparte, că poate găsi pe altcineva care să se implice. Deci vă rog implicare maximă și să răspundeți, așa cum dimineața am discutat și cu domnul prefect, pe aceste perioade, președintele Comitetului Local pentru Situații de Urgență transmite ordine pe care trebuie să îndepliniți în tocmai. Deci, obiectivul nostru principal este comunitatea. Cetățeanul este pe primul loc și vă rog să țineți cont de acest lucru, dincolo de orice altfel de intenții sau comportamente auxiliare. Dacă sunt observații, discuții pe care să le precizați. Dacă nu vă mulțumesc, vă urez o zi bună și veți fi, da, imediat domnul Cronin, și veți fi ținuți la curent pe parcursul zilei cu ceea ce se întâmplă și în zilele următoare. Funcție de situații, dacă va fi nevoie, vom mai convoca un comitet de situații de urgență. Eu cred că în momentul de față avem toată situația sub control, nu avem absolut niciun motiv să intrăm în panică, dar trebuie să fim foarte atenți ca lucrurile să funcționeze așa cum ne dorim. Domnule colonel, vă rog frumos. Mulțumesc, domnule primar, pentru faptul că m-ați invitat astăzi la această ședință. Pentru cei care nu mă cunosc, sunt primul ajunct a inspectorului șef. Actualmente, domnul inspector șef este în concediu. Pentru 2 săptămâni sunt la comanda inspectoratului, deci răspund de tot ceea ce se întâmplă cu situații de urgență. Funcția mea de prim adjunct are chiar calitatea de a gestiona toate situațiile de urgență la nivel de județ și pot să vă spun că știu cam tot ceea ce se întâmplă, atât bine cât și rău. Din păcate se mai întâmplă și câteodată rău. Și n-aș vrea să vă supăr, n-aș vrea să vă fac să vi se încrețească un pic pielea, dar domnul director de la spital cunoaște și am spus atât că iată este vară, este fenomenul Giulești care ar trebui să ne cutremure pe toți când auzim că se întâmplă ceva într-o unitate spitalicească și noi am avut la Roman un mic incident care putea să transforme efectiv într-o catastrofă, că la un moment dat oamenii chiar vreau să sară pe geam, niște femei la spitalul de pediatrie acolo, acum un an de zile, nu? Când a fost acel incendiu. Când a fost acel incendiu. Iată că nu mai departe ieri, pe fondul secetii și a nerespectării, se spune că regulile tocmai de asta sunt ca să încalce. Ieri am avut un incendiu la un lan de orzoaică, de aproximativ 3 hectare. Tocmai noi transmitem tot felul de situații, tot felul de măsuri care ar trebui să ia. Eu am venit către Roman acum și am trecut prin câteva puncte de recoltare și nu se respectă nimic din ceea ce s-a transmis, nu tractor, nu rezervă de apă, nu tipe de incendiu, nu stingătoare, nu curățate acele utilaje de recoltat. Deci iată că nu se respectă nimic și ieri am avut incendiu la un an de orzoaică. Dacă erau 50 de hectare, 50 de hectare ardeau. Norocul nostru a fost că a fost până în 3 hectare, a fost o parcelare stânga-dreapta cu alte culturi care nu s-au putut extinde, pentru că și situațiile noastre sunt limitate. La Brăila anul trecut a ars o autospecială fiind surprinsă de incendiu, pentru că capătă o asemenea amploare, asemenea incendii și asemenea culeți turdonari de ardere, cum îi spunem noi, încât nici nu reușești să-ți mai retragi și poți chiar mori în foc. Pentru că noi încercăm să facem tot ce este posibil. Din acest motiv, eu rog pe toată lumea. Am avut 4 necați acum 2 ani, eu am fost acolo. I-am scos în 2 zile 3 copii și tatăl lor. Imaginați-vă ce tristețe a fost acolo. La ora actuală în județ căutăm 5 necați. De vreo 3 săptămâni. Nu i-am găsit. Am scos vreo 12 până acum. Din primăvară. Avem 10 de persoane care îi găsim morți în casă. Persoane cele care au uitat toți. Persoană care a pus apă clopătită 3 zile pe ea în cadă. Doamnă, vă dați seama, ușile acum sunt cu garnituri, sunt cu chedere, nu se mai mirosul, nu mai iese imediat pe hol, până când își dau seama vecinii că n-au mai ieșit țața-lelea la piață de 3 zile și ne anunț pe noi și spargem geamul sau ușa și intervenim. Deci sunt situații foarte, foarte grave. În acest motiv v-aș ruga, așa cum spunea și domnul primar, să facem tot ce ne stă în putință, pentru că acest document pe care dumneavoastră l-ați votat astăzi, așa am votat și un document ieri în ședința Comitetului Județean și întrebând un membru al Comitetului Județean că avea niște responsabilități, de asta am perturbat un pic discursul dumneavoastră, că întrebam pe Daniel la fiecare punct
care s-a trecut acolo să facem, dacă este făcut, dacă sunt utilizate puncte, dacă s-a făcut aia, dacă s-a făcut aia, pentru că s-ar putea, Doamne ferește, să ne confruntăm cu o situație deosebită. Noi avem această hotărâre pe baza dispoziției secretarului de stat Raed Arafat, care dumneavoastră, în marea majoritate îl cunoașteți, este un om care are o dăruire fantastică pentru viața cetățeanului, pentru tot ceea ce a făcut pentru români și de asta ne cere ceea ce dânsul ne-a pus la dispoziție. Deci ceea ce am votat astăzi trebuie să ridice un pic părul pe mână, așa, pe mână, ca să avem în vedere. Nu știu cum stăm, am votat iarăși o situație foarte gravă cu acele persoane vârstnice, dacă avem te-am întrebat dacă avem situația lor. Deja prin Direcția de Asistență Socială s-a distribuit acum către persoanele netransportabile. Am transmis deja către persoanele transportabile. Să fim pregătiți, pentru că, Doamne ferește, se întâmplă ceva, suntem întrebați. Ai făcut? Păi știți, dar nu știu ce, la puncte și așa mai departe. Nu neapărat, domnul colonel, că suntem întrebați. E vorba de sănătate și viața unui om. Dacă nu ne pasă, înseamnă că suntem oameni. Noi avem la dispoziție acum, prin programul operațional, două autospeciale care vor fi folosite, o autospecială complexă, atât de dezăpezit, cât și pentru intervenție la incendii. Și acum fiind faptul că aceste autospeciale noi le-am prevăzut, am cerut, pentru că s-au făcut diverse convocări cu specialiști și am cerut ca aceste bazine de 7 tone care le au autospeciale în dotare să fie din fibră de sticlă, sunt avizate din punct de vedere sanitar-veterinar, deci dacă este nevoie puteți să ne solicitați, avem una chiar la Roman și una la Piatra, sunt sigur că vor fi probleme, deci nu ezitați a ne solicita aceste autospeciale de transport, dacă sunt zone unde nu mai există apă, nu mai există... Mai ales în mediul rural, în mediul rural, deci să știe toată lumea că avem la dispoziție. Pentru apă potabilă, pentru populații, pentru animale avem alte mijloace de transport. Și dacă la nivel local mai sunt și alte instituții care ar putea pune la dispoziție asemenea, pentru că dacă se prelungește situația de secetă, după cum se spune, toată luna iulie, vor fi probleme. Cel puțin în zona asta, la Stănița, am avut probleme mai mereu acolo și vom merge, cred că și anul ăsta. Dacă se prelungește până la sfârșitul iulie, vom avea probleme noi cu apa în municipiu. Da. Păi una din măsuri care dumneavoastră am văzut că a scris-o și era trecută în dispoziția secretarului de stat, este restricționarea consumului de apă, dacă este necesar la populație. Deci să evităm... Vedem în funcție de cum vor evolua temperaturile și situația nivelului râului Moldova, situația din Puțuri și deocamdată încercăm să mergem în același timp, dar dacă va fi, care sunt semnalele, domnul? Deocamdată putem asigura, nu se impune restricții, vorbim de situația de acum. O monitorizăm, dacă o să fie, sperăm în timp util să anunțăm orice restricționare. Deja pot să vă anunț că la Horia și la Ruginoasa s-au restricționat sisteme independente care au captări separate și acolo sunt probleme cu captarea apei. Nu cu captarea merge, cumva o scăzut debitul captat, dar e foarte mare consum. Pentru că trebuie să înțeleagă că sunt importante și lucruri, dar e mai important în viața omului. Am luat legătura cu primările din zonă și am informat. Am restricționat deocamdată dimineața și seara. În mediul agricol este cineva, nu cred. Da, deci mare atenție. Doamna Gădei este. Da, vă rog tare mult. Noi transmitem deja măsuri de prevenție. Vă rog, transmiteți dumneavoastră pe căile dumneavoastră luarea unor măsuri minime de izolare, măcar să avem un tractor cu plug acolo, cu de stins, nu putem stinge, să fie clar. Dar măcar reușim să facem acele fâșii de izolare ca să preîntâmpinăm extinderea. Am spus, dacă e lanul de 100 de hectare, 100 de hectare, nu putem. Da, și păcat, după ce s-au făcut culturile atât de greu și sunt atât, cantitățile sunt foarte scăzute de producție, pentru că noi suntem trași la răspundere la fiecare noi, în momentul în care nu vă spun, este acest sistem de raportare acum și imediat se raportează și se cer tot felul de rămâni. De ce s-a întâmplat? Efectiv a fost o neglijență că cineva a dat foc la o miliție la niște gunoaie, exact în apropierea lanului de mozaică. Deci, o irresponsabilitate. O irresponsabilitate. Vom avea probleme mari. Avem incendii de vegetație uscată, atât în fondul forestier, cât și pe Miliș, cât și pe Paști și așa mai departe, zilnic,
5-6 în terenul viral, avem incendii, cum au fost și la dumneavoastră, la Groaba de Gunoi, tot mereu, unde au fost probleme și de acolo disconfortul pentru populație și așa mai departe și pericol de extindere. Deci, situații de urgență sunt la tot pasul. Nu ezitați să ne contactați la cea mai mică suspiciune că ar putea exista o situație de urgență. Avem atâtea căi de soluționare cu sprijinul domnului primar, cu sprijinul serviciului voluntar, cu sprijinul serviciilor voluntare care au mașini în dotare din zonă, încât putem să rezolvăm, dar numai să știm în timp util. Lumea în continuare ezită să anunțe. Și, doamne, dacă ne amendează pompierii, într-adevăr, amenziile au crescut foarte mult, dar și amenda are rolul ei, pentru că se aplică că atunci când nu mai poți să-ți scoți la capăt cu cetățeanul, știu, o dată, de 2 ori, de 10 ori, păi când constitui un pericol în blocul ăla, normal că tu trebuie. Am avut explozii la Roma, aici, în bloc, când s-au invocat un perete, un bloc întreg. Da. Deci, situațiile sunt foarte, foarte grave, mai ales în perioada asta. De asta eu vă rog o colaborare. Mi s-au cerut acum ca informații, deci după ce se produc fenomene, cum a fost fenomenul de în ultima săptămână a lunii mai, 19-25 mai, au fost fenomene în multe zonele județului de inundații. Există acel fond de solidaritate european care se poate accesa, care are un anumit plafon și după ce se produc fenomenele, încep să ceară situații. Dacă nu avem rapoarte operative, și Daniel știe, nu putem să fim coparticipativi la acest fond de accesare a solidarității europene. Și atunci noi vedem că alte județe primesc. Da. Eu vă spun un exemplu simplu. Treceau comuni, gâdinții, ăia, urma inundației cu tone de motorină, așa sau la înzăpeziri. Bă, dar am primit motorină. Cât? O tonă, 2. Păi ne-ați notificat pe noi că ați avut evenimente, că ați folosit motorina, că ați consumat și așa mai departe. Dar noi nu știm că la noi se centralizează toate situațiile, nu figurați și degeaba spuneți peste o săptămână, peste 2, zona dumneavoastră, intartiv și nu putem să beneficiem de ceea ce merităm să beneficiem, pentru că noi suntem participanți cu acești bani la Fondul de Solidaritate European. De asta zic, trebuie să colaborăm și trebuie să fim tot timpul cu fază. Mulțumim pentru atenție. Spațiile verzi din zona de centru și zona favorit sunt irigate din puțuri, nu de la rețeaua. Da, ca să știți, unii vedeți că nu sunt din la rețeaua de apă a orașului. Să credeți că vă spunem să restricționăm apa, dar noi o folosim. Avem din puțuri care sunt săpate în aceste zone, proprii ale primăriei. 20 de metri au adâncimea, puțurile, iar pe timpul zilei, din discuțiile care am avut cu domnul primar și cu domnul city manager, în zonele unde este umbră, lăsăm și astea ștadele să meargă, să fie confortul ridicat pentru persoane care stau. Vreau să insist de asemenea, domnul Daniel Cazacu, aveți grijă cu strandul. Ele au fost în zilnic, sunt peste 500 și 1000 de persoane din Pașcani, din Iași, din Bacău. Avem o densitate foarte mare. Rog și Poliția Municipală să se implice. Sunt persoane care vin cu tendință infracțională acolo. Deja am avut în câteva zile probleme foarte grele, pe care le-am stăpânit foarte greu. Trebuie să ne dăm cu toți concursul, așa cum am spus, orașul este al nostru a tuturor și trebuie să ne implicăm cu toții, să înțelegem că trebuie să facem un front comun, ca lucrurile să funcționeze bine. Am avut câteva abateri grave de la disciplină și de la ordine. Poliția locală a ținut piept acolo, le mulțumesc foarte mult că sunt implicați 100%, dar de asemenea nu putem să facem față numai noi, pentru că am cerut acum să obținem și autorizații de portarmă, încercăm să facem mai multe locuri, dar nu putem să suplinim toate celelalte instituții. Nu avem cum să suplinim noi. Deci o să încercăm acum așa acest lucru să facem, să poată ieși în teren și militarizat, pentru că avem nevoie de astfel de lucruri. Acolo unde nu-i ordine, e dezordine. Acolo unde nu-i regulă, e neregulă. Unde nu-i disciplină, e disciplină. Și eu cred că niciun romașcan nu vrea să tolereze așa ceva. Vrem să trăim cu toții într-un oraș mai sigur, mai curat, mai disciplinat și mai bine pus la punct. Pentru asta toate instituțiile trebuie să-și dea mâna. Vă mulțumesc pentru că ați răspuns invitației, vă urez o zi bună și vă bazez pe colaborarea dumneavoastră.